Voi, dar am o foame, doamna Eliana. Să-mi trimite mama niște șamponi. Vrei? Nu, nu. Nu vrei orice? Ai brânză, ai... Astea două. Niște șamponi super, știi, mama, de care îmi luam mie, de la salon. Așa. Și balsam, neapărat. Mască de păr, așa, pentru Cristina. Ai auzit, mamă? Da, mamă, credeam că nu vreau să compun acum cu ea, că i-am consumat. Hai, uite, am glumit. N-ai făcut așa. E de post, da? Și mie să-mi trimiți din ăla antiforfora. Că am niște forfora în cap. Îmi curge. Dar e de coastă, nu? Mâncați aia și lurița. Unde va pleca? Da? Nu mă, cred că l-am confesat. Nu, cred că la camera confesiunii. Am pus la fel. Da? Seara noastră unde e? Doamna Eliana, seara noastră unde e? Seara noastră. Păi n-am trecut separat sare? Nu, încă. Dar de ce să o punem la comun? E... Oh. Ei, spune ce nu ține încă reziste. Adică parcă mai sunt negre, nu? A? Ce? Că ce? Da. Mă spăl seara și atât. Păi aseară n-am spălat. Jur iubit că mă spăl în fiecare seară 3 ori cu săpun, mă frec și cu prosopul. Nu crezi? Da, aseară nu m-am spălat, da. Nu, mă șterg cu tampoane din alea, cu cremă. Pa mi se ia când mă spăl pe față. Ori pe fiecare seară, ori odată la 2 zile, dacă nu m-am spălat de. Pe chiar că o săptămână. Eu o să le iau pe atât, că nu prea mai am. Atâta mai e? Nu mai e? Și nici nu știe unde e, dacă mă întreb. E demonii din tine, pe gen. Și că ești cam fibrele și a ieșit să transforma, să-ți bătea. Au, eu. Și scoate frama în capul. E tot în gură, mea. Că simte care și-o iubită, care nu așa.
Uite cum face lume, cum face Vrei să-mi faci pe spate? Măi, prea rece, iubi! Hmm?